Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomiclan Alban, Trofim este numele meu. Vreau să facem un rezumat cu multe explicații de fapt pentru tăierea în verde. Spuneam noi că tăierea în verde se face vara. Eu vreau să vin cu niște completări ca dumneavoastră să aveți un cadru mult mai larg și o imagine mult mai clară. Tăierea în verde presupune foarte multe operațiuni și care începe de când pornește pomul în vegetație și până iese din vegetație, adică toamna târziu. Iată, ăsta este momentul în care pomul intră în vegetație, adică mai exact când pornesc frunzele în crește, când apar primele frunze, adică pornesc în alungire mugurii vegetativi. Ăsta este momentul în care pomul intră în vegetație. Deci inclusiv altoirea pomilor în primăvară se face nu atunci când apar florile, ci când pomul pornește în vegetație. Și acum vreau să vă explic în felul următor. Prima operațiune de lucrat în verde se face exact în acest moment. Foarte puțină lume știe că ăsta este momentul când se face prima intervenție. Ce intervenție se face în acest moment? Vă explic ce se face la un pom abia plantat în primăvară sau chiar în toamnă. Dar este important că este la prima vegetație a lui, la prima pornire a lui în vegetație. Și vedeți dumneavoastră aici, de exemplu, avem pomi pus la stratificare. Aici sunt niște cireși. Vedeți dumneavoastră? I-am plantat și am dat toți mugurii vegetativi jos, de la jumătate în jos, și am lăsat aici un număr, vedeți, sus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aproximativ. Putem să mai dăm jos câte unul, dacă ni se pare prea mult. Cu mâna ușor. Nu facem o anumită poziționare a lor. Nu. De ce? Pentru că nu știm noi ce coroană vrem să formăm în continuare. Sau, în cazul nostru, clienții care cumpără, nu știu eu ce coroană vrea să formeze. Și atunci lasă acest număr de muguri suplimentare. În condițiile care ați achiziționa pomul și l-ați planta și aveți această situație, deja puteți să alegeți mugurii sau lăstare pentru viitoarele ramuri principale de schelet. Asta este foarte, foarte important. Și ai venit mai încoace un pic. Să presupunem că dumneavoastră ați plantat un caiz, da? Și vreți să faceți o formă de coroană în vas, ceea ce este foarte clasic pentru caiz, da? Dăm toți mugurii jos, oprim partea superioară, iar în partea superioară oprim așa 1, 2, 3, 4, chiar 5 să spunem, uitați cum este aici, vedeți? Ca să avem 4 lăstari care prin alungirea lor în toamnă vom avea aici 4 lăstari frumoși, 4 ramuri anuale, pentru că acești lăstari prin alungire până în toamnă se transformă în ramuri anuale și avem o coroană deja formată în vas. Sau, dacă dumneavoastră vreți să faceți o coroană în palmetă, am spus noi acolo așa, că pentru a forma o coroană în palmetă ne alegem un ax central și mugurii, lăstare care cresc, să crească lateral stânga-dreapta, da? Pe direcția rândului. Să presupunem că aici avem, da, un cireș plantat, vrem să-l dirijăm într-o formă de palmetă. Ce facem? Lăstarul de sus, îl lăsăm să meargă drept în sus, da? Ca ax central, și ne alegem noi niște lăstari care să meargă stânga-dreapta. Și ce facem? Îl alegem pe ăsta care merge în partea asta în dreapta, ăsta îl dăm jos, ăsta îl dăm jos, ăsta îl dăm jos și lăsăm pe acesta care merge în partea stângă. Vedeți? Deci avem o ramură de schelet principal care merge în zona asta, una principală care merge în partea opusă și un ax central care ce face? Vedeți dumneavoastră, el va crește în sus, va forma încă o dimensiune ca și aceasta de jos, vedeți? Ca și aceasta. Și vom experimenta același lucru și în continuare. Vom face același lucru în continuare. Și în anul următor vom avea 4 ramuri de schelet, 2 pe stânga, 2 pe dreapta și încă un ax în zona principală. Vedeți dumneavoastră că ramurile de schelet se formează încă din primul an de vegetație al pomului și el continuă în anul 2, 3 și 4 în această fază. Bine că noi putem să facem și un uscat. Atunci când spunem noi acolo că ramura de prelungire a ramurii principale se scurtează pentru prelungire și eliminăm, noi am spus noi, concurenții în uscat. Dar noi putem să facem asta din verde ca să nu mai ajungem în uscat. De ce e bine să evităm acest lucru?
atunci când ajungem în uscat să facem o prelungire a unei ramuri și eliminăm concurentele care sunt imediat în josul acelei ramuri, facem o pierdere de ramuri vegetative ale pomului, pomul se sesizează că intră în criză de ramuri și atunci avem un comportament deosebit al pomului. Poate să degaje alte ramuri în anul următor, poate să intre în diferențiere mai rău și atunci putem să facem această selecție a ramurilor principale încă din această fază și în anul următor la fel. Ăsta a fost tutorialul și voi veni acum, în continuare, cu alt tutorial în care să vă explic cum procedăm în anul 2, în anul 3, în anul 4, pentru că noi, de fapt, avem nevoie de prelungire ramurilor de schelet în fiecare an, deci noi le construim în fiecare an. Că le scurtăm la 40 în fiecare an, dar le lăsăm pe cele care le vom scurta încă din faza de lăstar abia apărut. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, abonați-vă, dați un like, distribuiți. La revedere și succes pe toată linia!